Bună ziua, oameni buni! Normal găsit la un nou episod de Minecraft. Pocket Edition, Infinite, Survival și mai mult nou. Se creează. Deci deja e ciudat. În general e ciudat, dar nu așa de bine. Deci stai. Aha. Mi se pare că am văzut ceva. N-am văzut nimic. Lag. Cred că e din cauza faptului că filmez, da. Nu-i problemă. Obișnuința mea cu Minecraft-ul mă ajută. Așa. Ne băgăm repede. Îmi place să mă protejez de monștri. Și să pun o ascultătoare care în același timp va fi și mine. Deci, frumusețe de mapă. Și noroc că se prinde. Nu văd nimic. Din păcate, ca să pot lua cabelul, să termin ascunzătoarea mea, trebuie o leacă de lumină. Așa că hai să luăm aici pac. Bă, dar frate, câte cabeluri am? N-am beții. Fac. Deja mi-am făcut rost de 8 bețe. Așa, perfect. Mi-am făcut rost de bețe. O să iau ăsta de aici, ca să-l pun altundeva. Mă enervează că stă acolo. Așa. Acolo e iluminat, clar. Hai să ne asigurăm. Nu văd niciun triunghi, niciun ochi. Nu niciun iluminat aici. Dar e ciudat. Sau ăsta o fi unul din glitch-urile jocului. Habar n-am. Cert e că e enervant un pic. Perfect.
Cât iron am? A, da, și voi face... în primul rând vreau să stabilesc că voi face și un episod de Minecraft Pocket Edition hackuit. Normal că nu va fi pe aceeași mapă. E clar ceva. Habar n-am ce fac cu dai. Am ce face. Am mâncat. Cu flori nu mai am ce face. Hai să vedem câteva flori. Gata, știu. Colorez lână. Uitați. Bun. Să facem rost de mai mult cabă. Încă avem nevoie, bun. Cred că pe aici ar fi bună acea casă subterană, ca să spun eu așa. Dacă aș găsi și un pic de coal. Oh! Mi-a dat idei. Care să le pun în practică mai încolo. Greșeala asta care s-ar putea să nu fie greșeală. S-ar putea chiar să mă ajute. Să mă duc mai încoace, dar nu văd. Pe col. Nu am col. Versiunea nouă, cred că sunt mine de alea abandonate pe ei. Nu? Așa. Să văd cum mă duc să iau. Așa. Pe aici. Bun. Mai fac rost de niște... Stai. Să fac chestia asta. Furnace. Să fac charcoal. Bun, charcoal. Se aude pun asta și mă nervează. Nu știu cum se aude. Bun, se face și noapte. Mereu ar cam trebui să intru în auto. Vreau charcoal pentru... Uite. Greșeala care devine ce trebuia. Am două. Care văd. Așa, am un charcoal. Aș să vă arăt skin-ul. Sunt șmecher. Se pare mie, l-am primit de la un prieten. Am pământul ăsta care mă supără aici. Bun, și cum să mai continui o mină? Că nu e așa cum lucrăm aici. Am mai zis asta. Și cobor. Că n-am ce face. Poate.
ai bani. Bine, eu mă joc pe telefon, deci sunt într-un pat care scoate sunete ciudate. Ca să nu știu cuvântul bășii, care tocmai l-am spus, dar nu-mi pare. Bun, și acum o să avem cum să ne facem iron. Deci punem tot ironul, punem și aici. Nu, punem așa. Punem așa că nu se poate. Așa. Am nevoie și de torțe. Multe. O să minez pe aici. Și să-mi fac unelte. Cred că e un început promițător. Dar îmi place că tot timpul, după câteva minute de joc, cât am 11 minute, găsesc iron. Este un noroc care mă ajută mult. Și n-am... Chiar dacă e pe calculator, chiar dacă e pe telefon, tot ia. Bun. Am crezut că am ajuns la o mină și mi-era frică. What? Ești acolo. Nu. Intră. Așa, bun. Mi se strică pickaxe-ul. Hei. M-am gândit la un lucru. Options. Am uitat să-i dau dificultate. Jocul. Așa. Și aici ce mai continuăm un pic cu uneltele. Chem acest episod. Nu, dar n-am nevoie. Și vreau asta că am nevoie. Asta e, eu am așa. Și pot să bag ăsta aici. Ia uite ce frumos. Ia uite ce frumos. Bun, și se aud spideri. Partea proastă e că nu e acoperit aici. Și cred că ar cam trebui să fac o sabie. Uite! Nu, ieși din funal. Nu, marș. În casa, unii ascultătoare să ce-o fi aia. Și tocmai aici trebuie găsi să-mi pui de astea. Unde dracu era casa aia? Uite. Am ajuns. Nu, la casa. Da, și mi-am pierdut itemele. Și ăsta mai e un noroc de-a meu, dar nu-i de la care și-ar dori cineva. Bun, la revedere, că... Na.
am jucat degeaba episodul ăsta. Pentru episodul următor v-am lăsat să ne găsim casa. La revedere!